Fix. Și? Deci încearcă să-mi te dezechilibri. Veci. Hai. Hai. Până am terminat. Timp și... Dacă și încerci, cu ce? Aici? Extins. Și de aici închizi. De aici închizi. De aici. Ce oprește? Fă ceva. Da. Cam mică. Veci. Genunchi. Hop. Și de aici. Chiar înceți. Am prins. Vine aici, da? Și de aici. Vezi? Prea aproape capul. Pentru ca să mișcarea aia. Vrea să se trage. Prea aproape de nou. Ha, să pun și eu. Uită-te la el, cum mă vei. Uite-te la o tască. Hai! Apoi? Apoi din nou. Centru? M-am spălat, m-am spălat. M-am spălat, asta e. Veci, hai. Nu rămâne acolo. Că te lovești. Da, te rămâne așa. Poți să te bine și foarte frumos și foarte nasol. Aici. Dacă rămâne acolo. Când vezi că vine aici, ești un pic lateral. Vine așa că te împinge piciorul, da? Dar rămâne acolo. Hai! Apoi. Explică-i să se miște mai mult. Păi asta e tot zic. Tot zic, aici. Nu mă interesează atât să se închidă cât să se miște. Mi-ai auzit? Să-ți-am spus și ții. Hai, go! Nu te închide. Te închizi, dar după aia te explodezi. Bun! Dar așa nu mai e acolo. Nu rămâne acolo. Ai făcut asta pe în momentul următor și ești lateral sau ceva. Chiar. Hai! Ultima rundă. Hai. Mergi. Hai. Bun. Mai dă și picioare. Vă tot picioare. Mai dă și... Hai! Apoi. Pe oglindă. Nu, pe centru. Pe jumătate. Ce vreau. Da, mai sus. Uite-te la el.